Ia, răspundem rapid la cât mai multe întrebări. Ești pregătită? Da. Care a fost cea mai pretențioasă cerere din punct de vedere al unui chiriaș? A fost instalarea unui home cinema într-o proprietate extinsă, bineînțeles. Am reușit să convingem proprietarul să creăm spațiul dorit pentru client, care este din Germania, lucrează în domeniul cinematografiei și și-a dorit foarte mult să aibă un home cinema special cu niște cerințe deosebite în sufragerie. De ce ai ales această carieră? A fost o conjunctură, dar și poate pasiunea mea pentru case, pentru obiecte de design interior și pentru comunicarea cu oameni și cu culturi diferite. Ce anume cauți la un client atunci când faci o colaborare? Caut clienți hotărâți, care știu ce vor, care știu să-și exprime dorințele și care nu-ți pierd timpul cu căutări inutile, poate doar de dragul de a face niște vizite imobiliare. Cea mai mare provocare pe care o întâmpini atunci când faci o colaborare cu un proprietar român? E simplu, acceptarea animalelor de companie. Lucrând cu expați care răgesc animalele și vin din țări civilizate, în care animalele sunt tratate cu aceleași drepturi, sunt incluse în restaurante, unde nu este absolut nicio problemă. Sunt destul de persuasivă să conving proprietarii sau să găsim o soluție într-un fel sau altul. Dacă nu la acel proprietar, găsim alt proprietar.